pun... O să fac un video acum despre top 4-ul meu de pe Letterboxd. Că mi se pare ceva foarte personal și foarte frumos. Așa. Am adus mama niște flori foarte frumoase, foarte cute. Și acum trebuie să le aranjez un pic. Cred că o să fac asta cu voi, de fapt. Și o să le pun în această carafă. Deci l-am tăiat bazele și acum trebuie doar să mai umplu un pic la... Așa. Deci avem și props astăzi, sau cum se numesc astea. Da. Păi, în primul rând, Letterboxd pentru mine este... Ups. Oare fi o chestie elitistă? Nu m-am gândit, nu mi-am pus problema așa până acum. E pur și simplu modul meu în care vorbesc despre ce filme am văzut. Și cred că tot a început după ce am văzut primul film din top 4 meu, After Sun, care a apărut, cred că în 2022 sau 23, cred că 22. Și l-am văzut la Elvira în 2023. Și pur și simplu m-a distrus. Mi-a plăcut atât de tare, că trebuie să și tai un pic mai mult decât l-am tăiat deja. Deci știu că la After Sun m-am dus singură, că persoana cu care eram atunci nu a vrut să vină cu mine. Și mi-am dat seama, stai puțin, I don't need a man pentru chestiile astea. Și gen, știu că a fost din primul pas, n-am despărțit de persoana respectivă, ceea ce love that for me. E un mod foarte dubios de a începe acest video. Ok. Acum filmez în bucătărie, unde am niște lumină. Trebuia să beau un tocător pentru asta, da. Știu că prietena mea, Andreea, o să zică, ok, dar n-ai cuțitele ascuțite. N-am cuțitul ascuțit. Nu taie. Îmi pare rău, mama. Bun. Și după ce am văzut After Sun, știu că am înnebunit pur și simplu. Iar cum poate un film să descrie atât de bine? Nu știu. Cred că modul meu de a fi, deci pur și simplu modul meu în care am crescut, pentru că mi s-a părut foarte nostalgic. E prima dată când am simțit cu adevărat nostalgia puternică într-un film. Dar puternică. Nu cred că am mai simțit, mă rog, pe lângă atunci când eram mică și plângeam că Anakin a devenit malefic în Star Wars și a omorât tot. Dar acum chiar am simțit o nostalgie care m-a lovit, efectiv, it hit home. Și am zis că ok, trebuie să mai continue sentimentul ăsta. Așa că am stat să mă gândesc. Cumva am ajuns și la Letterboxd, la această comunitate. Comunitate. Cuvântul cu C, comunitate. Care este super insane, dacă vă gândiți. Adică noi vedem un film și după aceea, ok, hai să-i dăm o notă. De parcă noi am contribuit cu ceva la filmul ăla, în afară de a fi prezenți în sală să-l vedem. Știți? Mă tot întreb la chestia asta. Mă tot întreb de chestia asta. Adică noi nu contribuim decât prin faptul că vedem filme, atât. Și prin faptul că dăm o notă de la 1 la 5, de parcă contează cu adevărat părerea noastră? Hai pe bune. Și după când am făcut Letterboxd, n-am putut să completez top 4. Mult timp, cred. Și într-o zi, pur și simplu, am continuat să adaug chestii. Deci, la început am avut After Sun, Fratele Wills, care încă este acolo. Fratele Wills pentru mine este... O să vă arăt și posterele ca să fie mai drăguț. Că l-am descărcat pentru momentul ăsta. Deci avem aici... Le arăt pe rând, evident. Am luat cine am experimente? Nu știu. Și în primul rând, After Sun. Eu o să-i spun mereu Paul Mescal, pentru că avem aceeași zi de naștere. Îmi pare rău de ce și cu Paul Mescal împărtășim aceeași zi de naștere, 2 februarie. Și cu Shakira, și cu soțul adulterin, se spune, al Shakirei, și cu Julia Fox și cu o grămadă de alte persoane. Sigur mai găsim o grămadă dacă stăm să căutăm. Da, și filmul în care e filmat, faptul că Paul n-a primit Oscar pentru așa ceva, nici nu știu cine a câștigat Oscarul atunci. Nu că a fost anul cu Oppenheimer. Eu încă n-am văzut Oppenheimer. Puteți
să dați bloc în momentul ăsta, când am văzut Oppenheimer, nu mă interesează. Sigur o să-l văd, dar n-am găsit un moment în care să... Un moment oportun. Se cam termină florile și trebuie să vorbesc în continuare. Bun, după ce a fost mereu pe top 4 meu, a fost Fratele Urs, care este un film cu care pur și simplu eu am crescut, eu și cu sora mea. Îl aveam pe DVD și ne uitam și m-a nebunit. Nu, pur și simplu mereu plângeam la filmul ăla. Adică chiar dacă atunci când eram mică eram ok, nu pot să plâng la așa ceva, nu pot să plâng pentru că sunt foarte cool. Acum eu plâng la filme, pur și simplu îmi dau lacrimile la orice. E o situație fericită, ok, o să plâng. Se întâmplă ceva borderline super cute, o să plâng. Chiar o să plâng la tot. Nu știu care este explicația, dar plâng la orice acum. Movie related. În viața reală, nu știu, trebuie să vedem. Dar sunt foarte plângăcioasă. După, pe Letterboxd am avut și The Anatomy of a Fall, dar cumva era și începutul de mers la filme și mi-a plăcut foarte mult filmul ăla și chiar l-am ținut foarte mult în top 4. Dacă mă vorbim despre top 4 actual. Deci avem până acum After Sun, avem Brother Bear, Fratele Urs, am spus că noi spunem Brother Bear, trezirea, așa. Mai avem, și acum mai sunt două filme cu care, cred că iar nostalgia puternică, nu știu, sunt foarte nostalgică în ultima perioadă. Îmi place filmul ăsta, care se numește, stai să mă șterg pe mine de pământul de la palele. Cu ce să încep? O să încep cu ăsta. Deci, Only Lovers Left Alive. Știu că a început lumea să se uite la filmul ăsta și mulți uită în Mubi, cred. Pe Mubi-ul românesc nu prea apare. Mă enervează. Deci, Mubi-ul românesc. Get your shit together, pentru că eu nu am ce să văd pe Mubi românesc. Nu am ce să văd. Nu am... De câte ori să mă mai uit la Planet Sauvage, că mă... Deci, filmul ăsta, eu am avut o obsesie cu personajul principal, cu actorul principal din Tom Hiddleston când eram mai mică. Evident, pentru că a jucat pe Loki și eram copil și eram ok, bine, ce cool. Cum să va să omoare omenirea. Let him. Și sincer, let him. Nu știu. Și în 2014 a ieșit filmul ăsta cu vampiri. Nu știam exact ce se întâmplă în filmul ăsta și nu l-am văzut decât recent. Nu l-am văzut până recent. Și când l-am văzut pur și simplu la mine pe calculator, în întuneric, și am o tastatură roz foarte drăguță și nu știu dacă pot să pun o poză, dacă o să pun o poză pe aici, nu cred că o să pun. Poate o să pun pe Insta un slide cu poze în timp ce vedeam filmele astea. Nu cred că o să fac asta. Și m-a rupt energia și pur și simplu ideea asta de ce faci când nu vrei să mai fii nemuritor. Și cumva filmele cu vampiri, care nu sunt efectiv despre a atrage pe cineva, nu sunt despre, mi se pare că filmele cu vampiri sunt foarte despre, se bazează foarte mult pe senzualitate, aș spune. Dar filmul ăsta pur și simplu despre niște vampiri care s-au săturat să mai trăiască. Și nu se spun mai multe. Dar este un film extraordinar și personajele principale sunt atât de... Apare și Mia Wasikowska și Tilda Swinton, evident. Tilda este filmat atât în Detroit cât și în Maroc, în Tangier, parcă e la Maroc, da. Hai să vă arăt cum arată buchetul până acum. Mă simt ca tipa aia de pe YouTube care face flori și vorbește despre self-help. Inaya, I love her. Inaya girl, te iubesc. Și mai am 3 flori și trebuie să termin florile până să termin de vorbit. Nu. Așa. Mi se pare atât de estetic. E estetica de... N-aș spune, neapărat, e și o iubire nebună. Dar cumva metaforică, nu știu, simt că eu am foarte multe chestii de spus și mereu când vorbesc despre filme cu prietena mea, Alexandra, mereu am ce să zic, dar acum nu știu, mi-am pierdut cuvintele, poate că e și dimineața și nu mi-am băut cafeaua. Se pare că cafea poate să mă ajute. Hai să gândim un pic. Estetica filmului este excepțională. M-a făcut să plâng. Deci, știți filmele alea pe care nu credeți că să puteți să le mai revedeți? Eu cred că aș putea să văd filmul ăsta în continuu. Costumele, modul de... Oh, incredibil. Deci nu...
Doar I'm just yapping right now, adică știu că poate nu găsiți valoare în ce zic, dar eu găsesc. Și asta e tot ce contează. Să stau mai jos pentru că aparent sunt prea înaltă pentru camera asta, pentru tabletă. Și cum vorbeam despre filme pe care nu le-ați revedea, ăsta l-aș revedea, evident. After Sun l-am văzut în cinema de vreo 3 ori, de parcă e prima dată. Nu aș putea să mă uit acum, pentru că aș înnebuni, dar sacrificiul fetului mai mare ca să trăiască frații mai mici. Plus muzică de la Phil Collins. Plus muzica din After Sun. Deci pentru mine un film bun e de toate. Adică ai muzică, trebuie să fie visually stunning. Și pentru mine filmul ăsta este superb. Excepțional. Superb. Iubesc. Da. Și acum venim la top 4. Mi se pare cel mai... Știu, mi se rupe sufletul când mă gândesc la filmul următor. Este The Fall de la Tarsem. Deci filmul ăsta a apărut în 2006. Este cu Lee Pace, cu Katinka Muntaru, care este o actriță română, de care de atunci nu cred că am mai jucat într-un film, dar era un copil, avea vreo 6 ani. Povestea despre cum a făcut filmul ăla, au filmat în 26 de locații. Deci Tarsem Singh, regizorul, simt că și-a dat efectiv și-a dat sufletul pentru filmul ăsta. Și cred că l-a descrie și el foarte frumos pe Mubi. Se simte de parcă l-ar fi posedat ceva cât a făcut acest film. Cred că o să lasă așa că e foarte drăgălașă. Oh, ce frumoasă, uite ce frumoasă e! Da. Simțea că l-a posedat ceva când a văzut filmul ăsta. Relația mea cu filmul ăsta e că eu cred că l-am văzut, știu că l-am văzut acum mulți ani. Dar știți când eram mici și te uitam pe ProTV și doar vedeai filmul cum se termină? Să vedeai bucăți dintr-un film și nu știai ce film vezi, pentru că nu exista, nu era un televizor care nu avea grill atunci. Nu sunt atât de bătrână. Și era filmul ăsta care m-a intrigat pur și simplu. Deci e o poveste, este el care este în spital și cu ea, care e tot în spital, fiind, cred că în state, în California, când începeau să apară cascadori. Și când primele filme aveau niște cascadori făcute, mi-am pierdut cuvintele. Și mi-am pierdut cuvintele când vorbesc de filmul ăsta, nu pot, deci trebuie să termin de vorbit. Da. Și pe ProTV, cred că era sau pe Antena, era filmul ăsta, m-a nebunit, că ani de zile nu știam ce film e ăsta, n-am știut. Până într-o zi, nu mai știu în ce context, dar a apărut iar în viața mea, posibil prin faptul că l-au făcut pe Mubi în 4K. Nu mai știu, deci știu că e o poveste pe care o tot spun, dar am uitat cum filmez, am uitat. Și într-o zi, pur și simplu, am găsit filmul ăla din nou și am început să mă uit. Este excepțional faptul că au căutat locații care să semene cu ce era în viziunea regizorului. Extraordinar, stai că este un pic cam mult, dar trebuie să... Ok, a venit bunica meu. O să termin de filmat, ori termin, ori asta e tot. Vă pup! Nu știu cum țineam înainte camera. Vorbeam despre filmul din 2006 al lui Tarsem. Să că nu-mi place unghiul. Deci nu pot să... Nu o să editez, doar țin așa. Ok. Nu, prea mult. Ok. Mai am 2 flori. Trebuie să văd cum le folosesc, pentru că atunci când termin ultima floare se termină video. Și după ce ani de zile am căutat filmul ăsta, nu știu cum l-am căutat, pur și simplu am sperat că orice film pe care o să-l văd o să fie filmul acesta. Într-o zi, pur și simplu, mi-a apărut în față. Așa. Nu cred că a fost anul trecut via Mubi. Nu cred. Nu mi-amintesc cum a fost. Cred că tot la Antena 1. Tot la Antena 1. Începuse un film. Și eram ok. Hai că o să-l văd. Și pe măsură ce iau cadre, am dat seama, stai puțin. E această fetiță care vorbește, te prins că are accent
este european, după aia o să puțin, vorbește un pic de română, insane, după aia e așa actor. E fix Lee Pace care e actor în filmul ăsta și în momentul ăla m-am prins, stai puțin. Opriți-vă puțin, pentru că ăsta e fix filmul după care eram înnebunită acum ani de zile și a fost extraordinar. Și simt că m-am reapucat de ideea de a vedea filmul ăsta când l-au făcut pe Mubi în 4K. Ăsta e fix genul de film pe care nu știu dacă aș putea să-l revăd, pentru că a lăsat o impresie foarte puternică asupra mea și cred că dacă aș revedea, mie să nu se piardă din film, se piardă din, nu știu, meaning-ul filmului. Nici nu știu ce să-i zic, nu știu ce să spun. Da, dar eu chiar cred că o să mă uit într-o zi la The Fall. Să vă arăt ce buchetul e. Nu știu ce simt despre vază în sine. O să le curați un pic acum că sunt pline de pământ, un pic, la bază. Deci acum că am terminat de făcut buchetul, atât am avut de vorbit despre top 4 meu de pe Letterboxd. Și o să le trecem pe revistă din nou. Avem The Fall de la Tarsem din 2006. Au filmat și în Kashmir, pur și simplu. S-au dus în Kashmir să filmeze. Oamenii ăștia sunt teritoriu disputat. Oamenii ăștia sunt... Da, deci trebuie să vă uitați, este visually stunning, este super... Omul Tarsem aproape a ajuns falit. Ăsta e cuvântul falit? Efectiv, în pragul bankruptcy ca să facă filmul ăsta. Și până în ziua de astăzi are mixed reviews, dar pentru mine este un 5. 5 stele. Inimă. Top 4. Fetele urs, nostalgic, mă amintește de familie. After Sun. Din nou nostalgic, mă amintește de familie. Dacă spun și acum nostalgic, o să mă... Iubire veșnică. Ce faci când iubirea e veșnică? Ce faci? Și când te plictisești în a fi nemuritor? Păi asta cred că e tot. Nu o să editez, că n-am timp de așa ceva. Nu pentru că nu știu. Sigur, poate știu. N-am încercat asta până acum. O să fie mai autentic. Și ăsta e un moment foarte random în care am avut niște flori și am zis ok, o să filmez acum. Că îmi planificase, pot să găsesc un fundal alb, să vorbesc despre filmul meu, despre filmele mele. Că nu știu ce, că o să am niște idei, că nu știu ce. Nu. Asta este, that's it. Avem și suport vizual via screenshot-uri de pe telefon. Asta este. Vă pup. Sper să ajung la voi asta, dacă nu... Sper că ați văzut până la final. Da. Pentru că eu mi-am pierdut... Trebuia să-mi scriu niște chestii de spus, dar nu am putut. Nu știu, am zis că nu. O să fie totul spre cum... Trebuie să schimb apa. O să schimb apa și mă întorc. Ok. Să le spălăm un pic. Hai să vă dau buchetul final curat. Ok. Dar, Ana, nu este o vază de flori, este o carafă de apă. Ok. Îmi oferiți voi o vază de flori? Nu. Vă pup. Mulțumesc că stă până aici dacă ați stat. Dacă nu, vă mulțumesc că ați dat click. Nu știu. E ca un jurnal chestia asta și poate o să mai continue.